Prietenul ăsta și scuze că nu mă vedeți, el este Petru și ghiciți să facem cu această sticlă de apă. O vom turti cu ăsta. Apă fructată. Uite. Și uitați-mă și pe mine. Da, haide. Haide. Deci stai. Nu! Hai să încercăm mai întâi cu dopul, da. Hai să mai încerc metoda turtării. Haide. 3. Mi-e frică, bă. 3. De ce? Ida nu știi. Bă, n-ai pus așa. Ia. Stai. Ia. Stai. Ia, ține puțin camera. Dă-mi repede acum, dă-mi repede. L-ai oprit? Nu. Uitați, am făcut puțin. Haide. O să mă dau de mai departe ca să-l puteți prindeți. Stați puțin. Pun ceva în interior. Un bebeluș. Vedeți, bebelușul ăla, capacul ăla, fel de. Să văd dacă rezistă acolo. Asta. Vreau și eu. Bă, da puțin nimic capacul. Oh! Am rupt. Bro! Am rupt-o! Bă, nu. Bă, chiar ai luptă! Hai din nou. Până se strică! Nu! S-o turtim. Acum, Rândul meu. rândul lui Petru. Da, plec fix pe ăsta. Haide. Perfect. Fix pe Așa. Dă-i mă tare! Acum. Haideți. Da, numai dacă vreau să pun mâna. Wow! S-a turtit. Acum vreau eu rândul meu să facem. Omorârea X! Dă-te că nebunesc! Filmează-mă! Dă-te! Da, filmează. Dau puțin mai pe zoom acum. O să vă fac ce? Asta numesc eu omorârea X. Stai. Fără capac. Bă! Nu mă mai fac. Haide, filmează. Acum și pe partea asta. 3 2 1. Omorârea Bălcii! Asta e că trebuie și aici. Acum la dop. Și sticla noastră este turtită. Acum am o idee, dă, filmează. Bați! La dop. Unde-i dop? Aici. Oameni buni, ghiciți ce s-a întâmplat? O să facem partea a doua. Nu! Sau? Ce zici, mă, Petru, să facem partea a doua? Partea a doua o facem la 10 like-uri dacă strângem. Nu, hai să vă arătăm. 3. Filmează. 2, 1. Oh my god. Hai din nou. Bă, da, stai. Ăsta portocaliu, da puțin nimic. Pune-l și pe ăsta. Bun. Îl vedeți, oameni buni? Lasă-o, măi, să văd ceva. Acum vine fulgerul. Și acum. Oh my god. A devenit efectiv un scaun. Chimiritoile. Gata, e făcut. Chimirit. Aici am încheiat. Păi,